Scripturi în dimineața aceasta și din al Domnului Cuvânt, doresc să citesc din Matei, capitolul 18, primele 6 versete. Matei 18, primele 6 versete. În clipa aceea, ucenicii s-au apropiat de Iisus și l-au întrebat: cine este mai mare în împărăția cerurilor? Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor și le-a zis: adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. De aceea, oricine se va smeri ca acest copilaș, va fi cel mai mare în împărăția cerurilor. Și oricine va primi un copilaș ca acesta în numele meu, mă primește pe mine. Dar pentru oricine va face să păcătuiască pe unul din acești micuți care cred în mine, ar fi mai de folos să-i se atârne de gât o piatră mare de moară și să fie înecat în adâncul mării. Amin. Vă invit să reocupați locurile. Doresc ca Dumnezeu să binecuvânteze întreaga adunare în dimineața aceasta și Domnul să binecuvânteze pe toți care ați venit la casa Domnului să ascultați cuvântul Domnului și să vă bucurați de harul de care de câte ori venim aici, cu toții ne bucurăm de harul acesta. În dimineața aceasta este program de binecuvântare, fratele Marius Iacob, împreună cu sora Manuela, aduce pe cei doi micuți, pe Jonathan și pe Maria, la binecuvântare și Dumnezeu să-i binecuvinteze. Sora Manuela are harul acesta ca în dimineața aceasta binecuvântare să fie și mama dânsii, sora Rodica, care este în vizită aici și mai stă încă două săptămâni și se va întoarce în România. Este un mare har pentru sora Manuela să aibă pe mama dânsii aici. Dacă mai este cineva care este venit în vizită și l-am observat, l-am observat numai pe tânărul David Miculeanoviș de la Sydney, care a venit în vizită, Domnul să binecuvânteze că stă aici. Dacă mai este cineva, trimiteți un bilețel ca să pot anunța pe fiecare și să aibă fiecare un bun venit în casa Domnului. Dumnezeu să binecuvânteze cuvântul Său din dimineața aceasta. Warm welcome pentru our visitors, care is non-Romanian speaking. God bless you all the time. Wherever you come here, God bless you. It's a wonderful time to be with the Romanian people. A very nice program on the Romanian people and also Christian. Pocăiții noștri dau dovadă de multă binecuvântare. Spunea cineva că prin Spania și prin, bine, sau și negative, dar prin Spania, prin Italia, prin Germania, pe unde sunt zeci de mii de creștini români, au pus în uimire și primăriile și, în fine, și guvernul, s-au făcut și anumite abateri, dar cu excepție. Dar pocăiții români au umplut Europa și, bineînțeles, și America de mai mulți ani, au umplut Europa și au pus în uimire pe oamenii din Occident a felului nostru de creștin român, participarea la programe și cum să mulțesc adunările române. Care sunteți mai vechi aici, vă aduceți aminte că eram pe Green Street, puțin la început. Și odată au venit bătrânii din adunare de acolo, de pe la United Church, să vadă cum ne-am mulțit noi, ce facem noi în timp programul de atât de mulți vin la adunare și copii cu toți așa un puhoi de oameni pentru ei. Și când au venit la program, au stat tot programul, au spus după aceea că așa au fost și la ei cu 50 de ani în urmă. Când nimeni nu lăsa copiii acasă, duceau la casa Domnului și acești copii au învățat să fie creștini. Apoi copiii s-au făcut mari și au început să deranjeze programele și conducerea bisericii au spus: lăsați copiii acasă că deranjează programele. Și apoi programele au devenit numai programe de bătrâni. Și ei spunea că aceasta a fost greșeala lor care au făcut-o. Prin harul lui Dumnezeu ne bucurăm și luăm ca o mare binecuvântare și ca un mare har din mâna Domnului că noi aducem copiii noștri, chiar dacă mai aducem cu sila la adunare, Domnul îi cercetează și la timpul potrivit să îndură de ei, Dumnezeu să îndure toți copiii noștri. Toți care au venit aici la casa Domnului să fie și au fost aduși la binecuvântare să nu-i lase pe unde sunt și Duhul Domnului să-i adune înapoi, să-i cerceteze acolo unde sunt ei.
Domnul să binecuvânteze dimineața aceasta cu Duhul Său cel Sfânt întreaga adunare. Cercetarea noastră să fie cercetarea Duhului Sfânt și mângâierea noastră să fie mângâierea Duhului Sfânt. El ne poate ridica și ne poate cerceta cuvântul Domnului. Mi-am dat seama că cuvântul Domnului are mare putere. Mai mulți dintre dumneavoastră ați fost la sora Ana și este agitată, este neliniștită. Așa când stai de vorbă mai mult cu ea și dacă stai mai mult de 20 de minute, vezi că este agitată. Și ne-am gândit noi ce să facem. Și am zis așa, uite ce, noi o să luăm Biblia, să o citim, să vedem ce reacție are ea când citești cuvântul. Eu am mai făcut experiența aceasta și cu alți bătrâni. Ce credeți dumneavoastră? Am citit eu un psalm, citit soția, o tăcere și din când în când puneam mâna pe Biblie, că eram lângă ea, o ducea la piept, puneam mâna pe Biblie, o tăcere așa de liniștită și m-am gândit ce putere are cuvântul lui Dumnezeu. Cât e ea de bolnavă o femeie, cât e ea de neliniștită în inima ei, atunci când cuvântul Domnului se citește, are mare putere. Îi cercetează inima, o liniștește și o mângâie. De ce? Că este Dumnezeu în cuvântul Lui, slăvit să fie El. Să ne bucurăm că avem un cuvânt atât de minunat, acesta lui Dumnezeu care ne-a adus la mântuire și nu ne-a lăsat. Și cum auzeam și la ora de rugăciune, Dumnezeu cercetează fiecare familie aici. Dumnezeu are mare putere prin cuvântul Său. Amin. Laudăm pe Domnul cu o cântare în comun. Dacă dorește cineva să mai laude pe Domnul cu acest preț de binecuvântare, este binevenit. Dăruim Domnului darul nostru de bunăvoie, facem colecta după cântarea în comun și colecta corul laudă pe Domnul cu prima cântare, după care vom mai anunța celelalte cauze. Thank you.
fratele Marius, trec cu grupul laudă pe Domnul cu o cântare, apoi din nou corul laudă pe Domnul cu a doua cântare, după aceea o să facem binecuvântarea pentru că copiii sunt liniștiți și dacă ei se trezește vor fi ca două trâmbițe în adunare și dacă sunt liniștiți să facem binecuvântarea înainte de predică ca să nu fim stresați de, nici de predică și nici de timp. Laudă pe Domnul grupul fratelui Marius, coro, apoi vom trece la binecuvântare.
și fericire și fă să ajungă copilul tău în sănătate și fericire și fă să ajungă copilul tău. Bisericii noastre, frate Dumitru și fratele Beni și fratele Ben Popescu. Suntem singuri care mai rămas în adunare pentru slujba. Să facă binecuvântarea dimineața aceasta cei doi micuți. Și Domnul să binecuvânteze pe cei doi. În timp ce frații se vor ridica în picioare, ne vor ridica și noi cu toții ca să facem actul de binecuvântare. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aaron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Jonathan. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Jonathan. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Jonathan. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, zice Domnul. Amin. Amin. Doamne Tatăl nostru care ești în ceruri, împreună cu părinții acestui micuț Jonathan venit în lumea noastră, Doamne, am venit împreună cu întreaga biserică înaintea Ta și din toată inima te rugăm la porunca ta și la cuvântul tău. Ascult-ne rugăciunea pe care o facem în dimineața aceasta pentru Jonathan. Doamne, l-ai trimis în lumea aceasta împreună cu surioara lui, în casa părinților lor, fratele Marius și sora Manuela. Doamne, binecuvintează-i! Îți cerem astăzi să-ți așezi numele Tău cel Sfânt peste viața lui. Doamne, te rugăm frumos să-l binecuvintezi încă, Doamne, de acum, când vei scrie numele lui în cartea vieții, Doamne, să rămână acolo pentru toată veșnicia. Și împreună cu surioara lui, cu ceilalți frățiori ai lui, Doamne, cu părinților, să rămână veșnic în poporul Tău, Doamne, și în moștenirea Ta, Doamne. Îți mulțumim frumos. Te rog frumos, Doamne, să-l binecuvintezi pe Jonathan cu sănătate deplină în trupul lui, să-i dăruiești, Doamne, înțelepciune, să-i dăruiești pricepere, să-i dăruiești, Doamne, toate abilitățile de care are nevoie, Doamne, ca atunci când va fi mare, să fie un copil sănătos
în toată puterea Lui, Doamne, și să poată să slujească Ție cu credincioșie. Păzește-L de orice primejdi, păzește-L de foc, de ape, păzește-L de lucruri rele, păzește-L de păcat, păzește-L de murdăria acestei lumi, păzește-i și trupul și sufletul, Doamne, și ține-L curat înaintea Ta. Mă rog, o, Doamne, Dumnezeul meu, să-i dai somn liniștit, Doamne, să-i dai, Doamne, pace și odihnă, un duh blând, liniștit, Doamne, un duh ascultător de părinții lui, Doamne, de cuvântul Tău, de Evanghelie, de casa Ta, de bunicii și străbunicii lui, Doamne. Te rog în numele Domnului Iisus Hristos, ascultă-ne, Doamne. Fă-L o bucurie și o binecuvântare în casa lui Marius și Manuela, Doamne, și alături de frățiorii lui, Doamne, și de surioarele lui, Doamne, să-L binecuvintezi. Doamne, binecuvintează casa aceasta, binecuvintează-L, te rog frumos, pe fratele Marius, cu sănătate, cu putere de muncă, cu înțelepciune, cum să-și crească fără un preot în casa lui, Doamne, care să-și învețe copiii în voia Ta și în legea Ta și să-și țină casa, Doamne, în apropiere de Tine și sub voia și îndurările Tale. Binecuvintează pe sora Manuela, Doamne, cu toată dragostea și cu iubirea care are nevoie ca o mamă, Doamne, să-și îngrijească copilașii, să se învețe calea Ta și legea Ta, Doamne. Te rog, lasă pace peste casa lor, lasă binecuvântare peste casa lor. Dă-le, Doamne, binecuvântare în toate privințele și nu-i lăsa lipsiți de niciun fel de binecuvântări cerești și pământești. Numele Tău să strălucească, Doamne, peste Jonathan și fă-l o binecuvântare în casa lor, Doamne. Binecuvintează, te rog frumos, Doamne, pe bunicilor și chiar pe străbunicilor, Doamne, numele Domnului Iisus Hristos îți cere milă, Doamne, și îndurare. Binecuvintează tot neamul lor și toată casa lor și biserica în care cresc acești copilași, Doamne, și să-L faci o binecuvântare pentru Tine și pentru poporul Tău. Îți mulțumesc că ne ascult, Doamne. Îl încredințez în brațul Tău atotputernic, care este singur în stare să binecuvinteze copiii acestei lumi, Doamne, și să-i facă o binecuvântare pentru lumea în care noi trăim. Binecuvintează, Doamne, toți copiii bisericii și tot poporul Tău și ajută-ne, Doamne, ca să fim o binecuvântare pentru lumea aceasta în care noi trăim, ca lumea să vadă că noi suntem o binecuvântare în mijlocul lor, Doamne, și un popor care Te caută și Te iubește pe Tine. Slăvit să fie numele Tău în vecii vecilor. Amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aaron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze, Maria, și să te păzească, Maria. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine, Maria, și să se îndure de tine, Maria. Domnul să-și înalțe fața peste tine, Maria, și să-ți dea pacea, Maria. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta, spune Domnul. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, venim în dimineața aceasta, Doamne, să-ți mulțumim pentru această mică ființă, Doamne, care credem că Tu o vei binecuvânta, Dumnezeule. Doamne, noi avem cuvinte care poate nu știm să le spunem cum ar trebui, dar Tu ești Dumnezeul care știi mai multe, știi cum să binecuvintezi, Doamne Iisuse. Te rugăm pe această micuță Marie, Doamne, ca Tu să o binecuvintezi. Să binecuvintezi toată vieții ei, Doamne, și cel mai important lucru, Doamne, ca ea să te slujească, Doamne Iisuse, când vă crește mare, Doamne, ajută-o, Doamne Iisuse, te rugăm, din momentul acesta până când momentul de a decide să te slujească pe tine, Doamne, te rugăm, fii cu ea, Doamne Iisuse, întărește-o, Dumnezeule preasfânt, te rugăm ca Tu să binecuvintezi și pe părinții ei, pe sora Manuela și pe fratele Marius, Doamne Iisuse, dă-i putere, Doamne Iisuse, ca să fie o familie întreagă care te slujească, Doamne Iisuse. Ajută Tu, Dumnezeule, și să rămână pacea Ta peste familiile lor, Doamne, peste neamul lor, Doamne Iisuse, peste bunici, Doamne. Binecuvintează Tu, Dumnezeule preasfânt, că Tu știi mai bine cum am zis acesta, Doamne, și avem încredințarea aceasta, Doamne, că Tu vei face și mai multe, căci binecuvântarea vine doar din mâna Ta. Îți mulțumim în numele Iisus Hristos. Amin. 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 Cer ocupați locurile. Laudăm pe Domnul cu o cântare cu toți în comun, apoi Domnul să binecuvinteze pe fratele păstor Nelu Bădiță, care va vesti cuvântul Domnului. Thank you.
Slăvit să fie Domnul! Amin. Mă bucur de această familie care în această zi au adus copilașii lor. Vă apreciez că ați primit în casa voastră pe acești doi gemeni, pe Jonadab și pe Maria, Domnul să vă binecuvinteze și știu că cu fiecare copil pe care îl primește cineva în familia lui, Dumnezeu aduce o binecuvântare. Și cred că Domnul a adus două binecuvântări acum în casa voastră. Mulți își pun întrebarea, dar cu ce veți trăi? Cu ce veți rezolva problemele? Dumnezeu, vreau să vă spun, am văzut în familia mea, cu fiecare copil, Dumnezeu ne-a dat și o binecuvântare și Dumnezeu ne-a binecuvântat și Dumnezeu a făcut să ne bucurăm de această binecuvântare și de fiecare copil pe care Dumnezeu ne l-a dăruit. Apreciez și pe bunica care a venit să o ajute pe Manuela, Domnul să îi răsplătească. E un gest frumos să fie mama alături de fată, să fie mama sau bunica alături de nepot. Domnul să o binecuvinteze pe mama lui Manuela, care a venit să fie alături de ea, să o ajute. E foarte important să ai pe cineva lângă tine, să nu fii singur, să te ajute cineva. Aș vrea acum în introducere să spun o poezioară și poezioara mea este tot pentru familie, așa cum a fost cuvântul în această zi pentru familie, rugăciunile pentru familie și avem binecuvântarea sau am avut binecuvântarea, cerând binecuvântarea peste acești doi copilași. Poezioara mea se adresează tinerilor și arată, de fapt, formula, superlativul cu care ei se adresează părinților lor. Cum vă adresați părinților voștri? Este foarte important. Cum copiii se adresează copiilor, părinților? Și această poezie spune așa: când sunt copiii noștri mici, noi pentru ei suntem tătici. Ce gingaș e și sună bine, tăticule, mi-e dor de tine. Dar anii trec și deodată nu ești tătic, acum ești tată, dar și așa tot sună bine. Tată, îmi este dor de tine, dar cresc și nu mai le ești pe plac. Din tată tu devii babac și vorba sună trist și gol. Babacule, mai dăm un pol. Dar viața e un foc de paie și vrei, nu vrei, ajungi tataie. Iar vorba ta în râs e luată, tataie, ia mai lasă o baltă. Și în anii aceștia ce-ți rămân, te vor numi doar îl bătrân. Și vorba lor te năucește, bătrâne, ce-ți mai trebuiește? Copilule, să ai știință, am fost un tată cu credință și din puțin ce-a fost să fie, eu am răbdat și ți-am dat ție. Dar fă-mi, te rog, o bucurie, la cimitir, de vii la mine să-mi zici ca în copilărie, tăticule, mi-e dor de tine. Amin. Cuvântul care a fost citit în această dimineață ne vorbește despre o întâlnire pe care au avut-o ucenicii cu Domnul Iisus Hristos. Întâlnirea aceasta a fost deosebită că Domnul Iisus Hristos a luat și a pus un copilaș în mijlocul lor. A fost nevoit Domnul Iisus Hristos de data aceasta. I s-a părut prea de tot ceea ce întrebarea ucenicilor parcă nu semăna cu o întrebare de ucenici și Domnul Iisus Hristos a fost nevoit să pună un copilaș în mijlocul lor și să le predice acest copilaș, să le predice Domnul Iisus Hristos alături de acest copilaș. În această zi, Domnul Iisus a pus doi copilași în mijlocul nostru. Amin? Amin. Poate a văzut că la noi e nevoie de doi să-i pună Domnul Iisus Hristos. Și Dumnezeu e acela care ne vorbește și prin copilaș, să știți. A pus un copilaș, așa le-a vorbit Domnul Iisus Hristos de puternic, așa le-a vorbit de tranșant. Ceilalți evangheliști, când scriu despre această întâmplare, evanghelistul Marcu, în capitolul 9, cu versetul 33 și 34, spune parcă
problema lor mai gravă, arată gravitatea acestei probleme a lor mai tare. Spune că apoi au venit la Capernaum și când era în casă Iisus, i-a întrebat despre ce vorbeați unul cu altul pe drum. Dar ei tăceau, pentru că pe drum se certaseră între ei ca să știe cine este cel mai mare. Asta făcuseră, măcar că, dacă ne uităm în capitolul 10 din Evanghelia după Matei, cu versetul 7 și 8, știți ce le-a spus Domnul Iisus Hristos să facă pe drum? Uitați-vă ce le-a spus să facă pe drum la ucenici. Și pe drum, propovăduiți și ziceți, împărăția cerurilor este aproape, duceți-vă din cetate în cetate. Și pe drum faceți lucrul ăsta și altceva mai faceți. Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățați pe leproși, scoateți afară dragi, fără plată ați primit, fără plată să dați. Uitați-vă ce au ajuns și ce făceau ucenicii, ce mandat le-a dat Domnul Iisus Hristos și cum au lăsat mandatul, însărcinarea pe care le-a dat-o Domnul Iisus Hristos și ce făcuseră ucenicii, dragii mei, în ce situație ajunseră ucenicii și parcă nu le-a fost prea greu să vină cu întrebarea aceasta la Domnul Iisus Hristos. S-a creat o situație tensionată, sigur, între ucenici, care să fie cel mai mare, care să aibă întâietatea. Un duh de mândrie a început ca să-i stăpânească pe ucenici și m-am gândit că când a văzut Domnul Iisus Hristos de ce duh sunt călăuziți ucenicii, dragii mei, au fost nevoit să facă ceea ce n-a făcut niciodată, să cheme un copilaș din mulțime de acolo și să-l pună în mijlocul lor și să le dea de pildă pe acel copilaș și să le spună: dacă nu vă veți face, adevărat vă spun, că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Domnul Iisus Hristos le-a vorbit așa de tranșant, le-a vorbit așa de direct, le-a vorbit așa de greu, dar necesar, vreau să vă spun, și câteodată poate trebuie Domnul să facă și cu noi lucrul acesta. Le-a vorbit și atunci când cei mulți l-au părăsit, la cei care au rămas le-a vorbit parcă tot greu și tranșant: voi nu vă duceți, le-a spus Domnul Iisus Hristos. I-a vorbit Domnul Iisus Hristos lui Nicodim așa de tranșant, pe când Nicodim îl aprecia. Știm că ești un învățător venit de la Dumnezeu, că nimeni nu face semnele pe care le faci tu dacă nu este Dumnezeu cu el. Domnul Iisus Hristos s-a dus direct și i-a descoperit inima lui Nicodim. I-a văzut inima lui Nicodim și i-a spus: uite de ce ai nevoie, Nicodim. Adevărat îți spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Nicodim a zis: cum se poate face lucrul ăsta? Un om bătrân să intre a doua oară în pântecele mamei? Și Domnul Iisus Hristos i-a spus așa de frumos că dacă nu se naște cineva din apă și din duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu, că ce este născut din carne este carne și ce este născut din duh este duh. I-a vorbit Domnul așa de greu și de tranșantul lui Nicodim, dar Nicodim a înțeles, dragii mei, că trebuie să se schimbe, să se nască din nou, să stea înaintea Domnului și Domnul să aducă această schimbare în viața lui. Așa de tranșant i-a vorbit Domnul la femeia aceea de la fântâna lui Iacov, la samariteanca aceea. O zis: cheamă-ți aici bărbatul, orice să-i fi spus Domnul Iisus Hristos. Numai asta să nu o fi provocat să facă, să-și cheme bărbatul aici. Și o zis: n-am bărbat. Drept ai spus, bine ai spus că n-ai bărbat, că 5 ai avut și acel cu care trăiești nu ți este bărbat. Când a văzut că i-a descoperit Domnul taina inimii în vorbirea lui așa de puternică, femeia aceasta a început să meargă mai departe cu discuția la închinare, îl întrebe pe Domnul Iisus Hristos de închinare. Și femeia aceasta, vreau să vă spun că în cele din urmă, l-a primit pe Domnul Iisus și a zis: veniți de vedeți un om care mi-a spus tot ceea ce am văzut, tot ceea ce am făcut, nu este el Hristosul? Și oamenii au venit cu grămadă să-l vadă pe Domnul Iisus din Samaria, să se întâlnească cu Domnul Iisus Hristos, spune cuvântul lui. La tânărul bogat, atât de tranșant i-a vorbit Domnul Iisus, atât de categoric, atât de clar, i-a spus Domnul: vin de ce ai,
Un singur lucru îți lipsește. Și lucrul ăsta trebuie să-l faci, ăla nu l-a putut face. Vinde tot ce ai, împarce la săraci. Ia-ți crucea și urmează-vă în fiecare zi și vei ajunge mântuit. Și omul acesta a plecat întristat de tot, pentru că nu a putut să facă lucrul acesta, dragii mei, ceea ce i-a cerut Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos le-a cerut ucenicilor un lucru greu. Dacă nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip, nu veți intra în împărăția lui Dumnezeu. Le-a cerut un lucru, un om mare, să te faci ca un copilaș. Nu-i greu să te faci din mic mare, e greu să te faci din mare, să te faci mic, e mai greu. Mai multă muncă, mai multă silință, dacă vreți, ne trebuie să ne facem din mare mic, decât să ne facem sau să facem din mic mare, să le dăm mâncare copilului nostru să se facă din mic mare. E mai greu să te faci din mare mic, decât să te faci din mic mare, că din mic mare este ceva natural, ceva normal. Dar din mare mic este ceva dumnezeiesc. Este ceva care întrece firea pământească. Este ceva care trebuie să intervină Dumnezeu, să intervină Duhul lui Dumnezeu. Și asta a vrut să facă Domnul Iisus Hristos cu ucenici. Asta a vrut să-i smerească, să-i coboare și a spus, dacă nu vă veți smeri ca acest copilaș, nu veți intra. Oricine se va smeri ca acest copilaș, va fi cel mai mare în împărăția cerurilor. Și uităm de asta. Uităm de problema pe care a spus Domnul Iisus Hristos și vreau să vă spun că lecția pe care Domnul Iisus Hristos a adus-o a fost o lecție grea. Dar vreau să vă spun că ucenicii au trecut biruitor la lecția aceasta. Ucenicii au fost schimbați când a venit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu peste ei. Când Domnul a trimis Duhul Sfânt peste ei, vreau să vă spun că ei n-au mai fost copii la minte. Ei au fost oameni mari, ei n-au mai pus asemenea întrebări. Ei au fost aceia care s-au cinstit și s-au respectat unul pe celălalt, pentru că ei au crescut și au ajuns maturi în Domnul Iisus Hristos, slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului. Și acesta aș vrea să fie titlul predicii mele, dragii mei, cum putem să intrăm în împărăția lui Dumnezeu, să ne facem ca niște copilași. Cum ne putem face ca niște copilași? Aceasta ne cere Dumnezeu în această zi, mie și dumneavoastră, să ne facem, să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Nu este ușor ca să te smerești. Întrebat într-o zi un frate, ce faci, frate Mureșan? Mă lupt cu mine, spune. Mă lupt cu mine, e cea mai grea luptă în fiecare zi pe care trebuie să o dăm cu noi, cu euul acesta, cu apucăturile noastre vechi firești, așa, să le răstignim firea pământească cu patimile și cu poftele ei și să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Când noi ne ocupăm de alții, vreau să vă spun că nu mai avem timp de noi și vai de noi când noi ne ocupăm de alții, când noi ne ocupăm de noi. Vreau să vă spun că este bine, putem să ne corectăm, putem să ne vedem starea noastră și putem să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Smerenia l-a caracterizat pe copilul acesta. Știți ce m-am gândit? Când l-a luat Domnul Iisus și l-a pus în mijlocul lor. Știți cum i-a văzut el pe ucenici? L-a pus în mijlocul ucenicilor acolo și Domnul Iisus era lângă el acolo. Alt evanghelist spune că l-a luat și în brață. I-a văzut pe ucenici așa de mari. Cam așa trebuie să îi vedem și noi pe alții mai mari, dragii mei. Eu am văzut așa de importanți pe ucenici, așa de important pe Domnul Iisus Hristos. Dar știți ce îmi place? Știți care a fost smerenia lui? Punctul maxim al smereniei lui a fost acesta, a fost ascultarea. Că el, când l-a chemat Domnul Iisus Hristos din brațele mamei, din brațele tatălui sau unde o fi fost mai mare cum o fi fost, când l-a chemat de lângă tata și de lângă mama, el a ascultat și a venit lângă Domnul Iisus Hristos. Asta a fost smerenie. Atâtea ori ne cheamă Domnul, atâtea ori ne vorbește Domnul, atâtea ori ne spun frații, umblă cuvincios, smerește-te, acopere-ți capul complet, nu te smeri numai pe jumătate. Și noi parcă ne vine greu așa să facem lucrul acesta.
Eu cred că și frații de aici, și eu, vreau să vă spun că mereu trebuie să le amintesc. Apare câte o tânără așa și aduce câte o modă așa. Apare și vrea să și slujească, să și cânte și așa mai departe. A venit la noi, într-un an, a venit un grup de tineri dintr-o biserică și a venit cu cordeluță să slujească și să cânte. I-am spus la una dintre surori, du-te și adă-le baticuri dacă vreau să slujească și s-a dus la grupul social și cu surorile și le-a dat baticuri și a slujit mai departe și zis, nu putem să slujim așa lui Dumnezeu pentru că nu mai putem opri până la urmă lucrurile acestea. Vedeți, ne luăm, ne facem baticul cordeluță, după aia ne-l punem la gât, după aia nu mai luăm nici la gât, după aia le pădăm de tot. A fost aici la voi în dimineața când n-a fost slujba aici, m-am dus la frații englezi acolo și vreau să vă spun că m-am rămas îngrozit când am văzut că de fapt nu-i mai nicio evlavie de fapt. Femeile nu mai caută să fie evlavioase și slujesc oricum, oricum se poate și așa mai departe. Și vreau să vă spun că lui Dumnezeu îi place să ne smerim înaintea Lui și smerenia, capitolul cel mai important a smereniei, e ascultarea, să știți. S-a smerit Iisus și s-a făcut ascultător de cine? De Tatăl până la moarte și încă moarte de cruce. O zis, mai trebuie să te smerești, o zis, te-ai născut, dar mai trebuie să te smerești, trebuie să și mori pentru ăștia. Și trebuie să accepți asta, că asta e voia. Și pentru asta Domnul Iisus Hristos a venit să se nască și să moară pentru noi și să ne dea viață veșnică. Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului. Știu că poate nu le place la surori și nu să mă cheme poate la masă în familie la ele, dar ăsta e cuvânt, iubesc și Biblia zice, dacă nu ne smerim, cu niciun chip nu vom putea să intrăm în împărăția lui Dumnezeu. Ăsta e cuvântul lui Dumnezeu, faceți ce vreți. Eu vă spun ce scrie Biblia, vă spun ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Voi faceți ce vreți în continuare și răspundeți de slujirea voastră, devenirea de ascultarea voastră înaintea lui Dumnezeu. Și trăim într-o vreme în care parcă nu mai este frică de Dumnezeu. Frica aceasta de Dumnezeu, parcă nu mai dorim această frică, nu mai trăim în această frică de Dumnezeu. Biserica spune, biserica primară umbla în frica Domnului și cu ajutorul Duhului Sfânt ce făcea? Se înmulțea, spune cuvântul lui Dumnezeu. Aș dori ca Domnul să pună frica de El în fiecare din inimile noastre, amin? Emanciparea femeii a făcut ca femeia să nu mai vrea să fie mamă, femeia care vrea să fie manager, vrea să fie altceva, să conducă. Femeia secolului 21 nu mai vrea să fie mamă, nu mai vrea așa să mai dea piept la copii, să se mai schimbe scutece sau să mai schimbe copilul, să-l înfașe și așa mai departe. Nu mai vrea femeia. S-a emancipat și nu mai vrea. De la început n-a fost așa. Nu mai vrea să fie mamă, mai vrea să se înmulțească familia ei. Biblia spune, creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul. Înmulțirea, logic, începe cel puțin de la 3 în sus, să știți, în fiecare familie. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze, să înțelegem și să ne smerim înaintea lui Dumnezeu, ascultând de Dumnezeu. Păcatul acesta mândriei, vreau să vă spun că e asociat și cu păcatul acesta narcisismului. Am citit despre acest tânăr de mult, când nu era oglins, cu numele de Narcis. Într-o zi și-a văzut fața într-un lac. S-a uitat la fața lui și a văzut că e așa de frumos și n-a putut să mai accepte pe nimeni. Și așa s-a născut păcatul narcisismului. Și a zis, eu sunt cel mai frumos și eu sunt cel mai bun. Și n-a putut să mai accepte lângă el pe nimeni. Și omul acesta a devenit bolnav de păcatul acesta al narcisismului. În biserica primară erau oameni cu duhul lui Diotref, spune Biblia, că Diotref, căruia îi place să aibă ce? Întâietatea. Lui îi plăcea să aibă întâietatea. Nu-i plăcea să se smerească la Diotref, măcar că Biblia spune așa de frumos despre smerenie. Știți ce spune cuvântul Domnului în Proverbe 18 cu versetul 12? Că smerenia e aceea care merge înaintea slavei, spune cuvântul. Proverbe 18 cu versetul 12. Smerenia e aceea care merge înaintea slavei. Înainte de pieire, inima omului se gândește, dar smerenia se îngânfă, dar smerenia
merge înaintea slavei. Vedeți? Smerenia merge înaintea slavei, dar și mândria merge. Proverbe, capitolul 16, cu versetul 18, spune că mândria merge înaintea pieirii. Nu rămâne pe loc. Azi ai un grad de mândrenie, mâine, dacă nu te smerești, imediat îți crește procentul mai mare de mândrie și îți trebuie mai mult și așa mai departe. Și ajungi mai grav. E mai grav să te întorci, să te smerești. E mai grav dacă nu te oprești. Și nu încerci să te smerești înaintea lui Dumnezeu. Și încă o dată spun, smerenia înseamnă ascultare, să știți. Sau înseamnă smerenie. Cine ascultă se smerește, cine n-ascultă nu se smerește, dragii mei. Nu poate să se smerească. Pentru că este un duh acolo, sigur. Nu el stăpân, e duhul acela stăpân. Și Domnul să ne binecuvinteze să putem să înțelegem întrebările care ne frământă inima noastră, dovedesc starea noastră de maturitate. Dovedesc cât de matur suntem noi. Întrebarea ucenicilor, care să fie cel mai mare, dovedea că ei aveau o stare de maturitate slabă, că nu aveau o maturitate, așa cum de fapt dorea Domnul Iisus Hristos ca să aibă. Copiii sunt aceia care se smeresc. În al doilea rând, copiii sunt aceia care se primesc. Uitați-vă ce spune aici cuvântul, versetul 5. Oricine va primi un copilaș ca acesta în numele meu, mă primește pe mine, copiii să primesc, să acceptă, să iartă, și asta trebuie să facem și noi, dragii mei, să știți. Dacă vrem să ne facem ca niște copii, să știți că noi trebuie să ne primim unii pe alții. Și Biblia spune, primiți-vă unii pe alții în dragostea frățească, amin? Nu-i fratele ca mine, aș vrea să fie poate, dar nu-i ca mine, dar trebuie să-l primesc. Nu seamănă el cu mine, că suntem diferiți, unicate, dar trebuie să-l primesc și pe el, pentru că e fratele pentru care a murit, cine? Domnul Iisus Hristos, amin? Amin. Și nu trebuie să îl fac să păcătuiască, că e o valoare mare omul acesta și trebuie să fie o pildă. Dacă mă vede pe mine că sunt ușuratic, pe el nu-l mă împinge mai departe să fie mai ușuratic. Nu-l va împinge mai departe să păcătuiască dacă eu glumesc cu păcatul. Pe el nu-l va împinge să păcătuiască. Ba da, va face lucrul acesta cu mare ușurință. E foarte important, dragii mei, să fim gata să iertăm. Copiii, vreau să vă spun că nici vorba de apusul soarelui, să țină până la apusul soarelui. Că știți cât ține la ei supărarea? Câteva minute. Poate nici un ceas nu ține supărarea. Imediat îi vezi că se întorc înapoi și să joacă cu acel copil care s-a jucat, pentru că au așa ceva deosebit în inima lor. Nu-i fiere aceea, nu-i amărăciunea aceea, nu-i răutatea aceea despre care spunea Petru, orice amărăciune, orice răutate, să piară din mijlocul vostru, să dispară din mijlocul vostru. Dimpotrivă, spune Pavel, fiți buni unii cu alții, iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat Hristos și pe voi. Numai în chipul acesta, dacă nu vă iertați, dacă nu ne iertăm, dacă nu ne iubim, cu niciun chip nu vom intra în împărăția lui Dumnezeu. Mi-a dus aminte despre o întâmplare, nu știu unde am auzit-o, în Persa, unde am auzit întâmplarea aceasta, că un tată și-a pus, doi băieți avea și-a pus la culcare, într-o cameră dormeau amândoi, dar ei n-au avut chef de somn și au început să joace cu pernile, să-și dea cu pernile unul după altul, și tata i-a auzit și a venit mai aproape de ei și le-a spus, dacă nu vă culcați, o să vin la voi cu nuiaua. Și unul dintre ei a spus, tati, când vii la cu nuiaua la noi, să ne aduci și un pahar de apă. Și asta a fost vorba pe care a spus-o copilul. Minte de copil, dar dragoste de copil, dragii mei. Să vii cu un pahar de apă. Și tata nu s-a mai dus cu Jordan, s-a dus cu două pahare de apă la ei și i-a rugat frumos, pentru că a văzut câtă dragoste, câtă bunătate avea copilul acesta în inima lui. Și m-am gândit la Petru, că aici cuvântul Domnului vorbește despre iertare. După ce Domnul i-a ținut această lecție cu copilașul, atunci Petru l-a întrebat, Doamne, de câte ori să iert pe fratele meu cumva? Petru nu a zis, Doamne, să iert sau să nu iert. Nu, de câte ori? Mă interesează acum nu cumva să iert mai puțin decât trebuie. Până la 7 ori? Pe 1? Dacă ai de iertat pe 7? Pe 7 frați? Dar o zis pe 1, până la 7 ori pe fratele meu. Și Domnul Iisus Hristos s-a dus cu iertarea la, parcă la infinit, și o zis, eu nu zic până la 7 ori, ci de 70 de ori câte 7, de multe ori, la infinit dacă vreți,
De câte ori îți greșește? De atâtea ori trebuie să-l ierți. Pentru că e fratele tău, pentru care a murit Domnul Iisus Hristos. Ne întrebăm câteodată, de ce nu putem ierta? Care e problema de nu putem ierta? Știți de ce nu putem ierta? Pentru că nu-l iubim pe fratele nostru. Dacă iubești pe cineva, faci pentru el orice, pentru că îl iubești, îl ierți, treci cu vederea, pentru că dragostea, cum se spunea aici, acopere o sumedenie de păcate. Așa se spune aici. Acopere greșelile și păcatele. Acopere, pentru că eu îl iubesc pe frate. Dacă nu putem să iubim, să iertăm pe cineva, să primim pe cineva, știți ce trebuie să facem? Să ne rugăm și să postim. E imposibil să nu poți să-l ierți pe omul acela pentru care te rogi, pentru care postești și pentru care poți să-l și ajuți, poți să-i faci și un bine, poți să-și întinzi mâna, să arunci cărbuni aprinși. Dacă nu poți să-l iubești, încearcă și aruncă-i așa niște cărbuni aprinși în palmă, așa să se bucure și să vezi cum poți după aia să-l iubești și să-l ierți și să vezi cum Dumnezeu aduce pacea. Când nu iubești, vreau să vă spun că n-ai pace, nu ai liniște, nu poți dormi, dar când iubești, așa o pace vine în inima ta, pentru că poți să ierți și poți ca să iubești. Copiii apoi, știți ce fac? Încă un lucru care îl fac, copiii se bucură unii de alții și Domnul vrea să ne bucurăm de El și să ne bucurăm unii de alții. Copilul s-a bucurat când Domnul Iisus Hristos l-a chemat acolo și l-a dat de pildă, l-a dat de exemplu, s-a bucurat. Și m-am gândit că este atât de important ca noi să știm să ne bucurăm, pentru că nu ne va duce Dumnezeu acolo, pentru că acolo e bucurie în împărăția Lui. Roman capitolul 14 cu versetul 17, știți ce spune? Că împărăția Lui Dumnezeu nu e nici mâncare, nici băutură, și neprihănire, pace și bucurie în Duhul Sfânt. Dacă nu ne bucurăm aici, nu ne va chinui Dumnezeu acolo veșnicie. Dacă nu ne bucurăm aici 2 ceasuri, 3 ceasuri, cât stăm în casa Lui Dumnezeu, dacă nu ne bucurăm aici o viață scurtă, nu ne va chinui Dumnezeu o veșnicie, vreau să vă spun 100% acolo, nu acolo vom învăța să ne bucurăm, aici trebuie să învățăm să ne bucurăm, amin? Să ne bucurăm în Domnul. Și Apostolul Pavel din închisoare le scrie, bucurați-vă, și iarăși zic, bucurați-vă. Cu Domnul Iisus Hristos a zis, dacă n-aveți de ce să vă bucurați, nu vă bucurați atât de mult că scoateți draci, că scoateți demoni. Vă spun eu, vă dau eu un motiv. Bucurați-vă că numele voastre sunt scrise în ceruri, amin? Prin credință în această dimineață, priviți-vă numele scris în ceruri, frați și surori, amin? Priviți-vă acolo numele, gândiți-vă acolo o mână dumnezeiască, o mână cerească, a scris numele vostru și numele tău și numele meu este scris acolo în ceruri. Când treci prin probleme și necazuri, adu-ți aminte și bucură-te că numele tău este scris acolo în ceruri și într-o zi îl va citi Domnul Iisus Hristos. Într-o zi se va citi numele tău în fața atâtor oameni, în fața multor oameni. Se va citi numele tău și îți vei lua locul acolo în împărăția lui Dumnezeu. Bucurați-vă de aceasta. Apoi un alt lucru în care a spus Domnul să ne bucurăm, să ne bucurăm în necazuri. Chiar dacă trecem prin necazuri, în inima noastră bucuria mântuirii trebuie să fie mai mare decât necazurile prin care trecem. Bucuria mântuirii trebuie să doboare necazurile, să le biruiască. Chiar dacă trec prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine. Bucuria Domnului, a spus Nemia, va fi tăria voastră. Dacă voi vă bucurați în Domnul, veți fi tari. Cu cât te bucuri, cu atât ești mai tare în Domnul. De aceea te bucuri, pentru că ești tare în Domnul. De aceea te bucuri în Domnul. Și Domnul să ne ajute și să ne binecuvinteze, să putem să facem lucrul acesta. Și apoi, dragii mei, biserica spunea că se bucura de pace, biserica din Pert. Aș vrea să se bucure, e bucurat de pace, să întărea sufletește, umbla în frica Domnului și cu ajutorul Duhului Sfânt, ce făcea? Se înmulțea, înmulțea. Apoi, copiii, în al patrulea rând, în primul rând, copiii se smeresc, să știți. Și Dumnezeu ne cere în această zi să ne smerim.
că altfel nu vom intra în împărăția lui Dumnezeu dacă nu ne smerim. Copiii se iartă și dacă nu ne facem ca niște copilași să iertăm ca ei, nu ajungem cu niciun chip în împărăția lui Dumnezeu. În al treilea rând, copiii se bucură unii cu alții, nu țin cont, uită și se bucură unii cu alții și Domnul vrea să ne bucurăm unii cu alții, unii de alții. Ne bucurăm de bucuria altora, frați și surori. Ne bucurăm de aceasta, vrea Dumnezeu. Ne bucurăm când bucurați-vă cu cei ce se bucură și plângeți cu cei ce plâng. Am observat mulți care plâng cu cei ce plâng, dar am observat puțini care vor să se bucure cu cei ce se bucură. Și asta, vreau să vă spun, este o luptă, să știi să te bucuri, să fii alături, să te bucuri cu copiii tăi, să te bucuri cu familia ta. Să te bucuri cu nepoți, să te bucuri în familie, în biserică. Să te bucuri că Dumnezeu ți-a dat o familie frumoasă. Să știi, să înveți să te bucuri de ceea ce ți-a dat Dumnezeu. Bucură-te de nevasta tinereții tale. Bucură-te de nevasta ta. Te bucuri de ea în cuvântul lui Dumnezeu. Să știi, să trăiești cu bucurie în viața aceasta. Să folosești bucuria la maxim. Apoi, în al patrulea rând, copiii. Vreau să vă spun că ei să iubesc, îi iubesc așa de mult să iubesc copiii. Biblia spune că să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Dacă pe aproapele nostru trebuie să-l iubim ca pe noi, pe oricare asiatic, aborigean sau nu știu mai cine este aici, venit aici, e aproapele nostru și trebuie să-l iubim ca pe noi înșine, pe orice european, pe orice american sau pe oricine. Trebuie să-l iubim ca pe noi înșine. Cât trebuie să-l iubim pe fratele nostru, dragii mei? Un pic mai mult, poate că, pentru că fratele nostru este mai mult decât aproapele. A fost aproapele nostru, acum este și fratele nostru și trebuie să-l iubim. Și știți ce spune cuvântul lui Dumnezeu cu privire la frați? Cât trebuie să iubim în 1 Petru 1 cu 22, acolo cuvântul lui Dumnezeu ne spune că trebuie să ne iubim cu căldură unii pe alții. Să aveți o dragoste de frați neprefăcută. Iubiți-vă cu căldură unii pe alții din toată inima. Iubiți-vă cu căldură. Facă Domnul ca să simtă fratele căldura noastră, căldura dragostei noastre. Dar nici cu prea multă căldură, vreau să vă spun că unii cu atâta căldură iubit că s-o ars, i-o ars pe alții. Vreau să mă înțelegeți, că la figurați spun lucrul acesta. Nici cu atâta căldură să-l ardă pe fratele tău sau pe sora ta. Nici cu atâta căldură, cu atâta căldură cu câtă trebuie, cu câtă vrea Dumnezeu, cu câtă spune cuvântul lui Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute să putem să înțelegem lucrul acesta, ca să putem face. Mi-aduc aminte despre o întâmplare din Rebrișoara, după ce o familie, soția unui om de la noi din Rebrișoara s-a întors la Domnul, familia Mureșan. El era un șef de depozit. Pe vremea comunistă, pe vremea când eram eu copil mic, s-a întâmplat lucrul acesta, prin anii 60, cam așa. Omul acesta era un om cu vază, soția lui s-a întors la Domnul, s-a pocăit la noi în Rebrișoara și el n-a vrut să se întoarcă. Soția lui s-a rugat Domnului pentru el. La un moment dat, cei de la serviciu au început să-l batjocorească, oarecum pe el să-l râdă, șefii lui mai mari și așa mai departe. Și el, știți ce a făcut? I-a spus într-o zi, eu vin de la lucru acasă, de la serviciu, zis, te rog să-ți iei hainele și să te pleci acasă la mama ta. Ea s-a uitat la el și a început să plângă și a zis, da, nu grumesc. Te rog să-ți iei hainele și dacă te-ai pocăit, ori te pleci de pocăință, ori te duci acasă la mama ta. Și ea și-a strâns hainele, a pus într-o traistă, cum era atunci, câteva haine, încet, încet, și a zis, el o tot zorea, hai, grăbește-te, nu mai sta mult pe gânduri, că nu glumesc cu tine. Și a ieșit din casă, a făcut câțiva pași mai în vale spre casă, spre casa mamei, așa să plece de acolo, și ea s-a întors înapoi puțin, după ce a făcut vreo 20 de pași, și a zis, ți-ai mai uitat ceva, ți-a mai rămas ceva? Și ea a spus, da, mi-ai mai rămas tu. Fără tine nu pot pleca. Vreau să te iau și pe tine. Vin înapoi. Și-a zis, hai înapoi. Îmbrățișat-o. Și-a zis, dacă atât de mult, atât dragoste ai tu pentru mine, eu vreau să slujesc pe Dumnezeu la acela care te-a învățat.
să ai atâta dragoste. Vreau să vin cu tine și vreau să mă pocăiesc. Și în pofida întăritării acelor oameni care erau împotriva lui, omul acela din aceea zi, datorită acestui fapt, datorită acestei soții, plină de dragoste, plină de iubire pentru soțul ei, s-a întors la Domnul, a venit la adunare, a venit la pocăință și s-a pocăit omul acesta. Și a fost o mărturie și, și acum sunt plecați la Domnul, familia aceasta, de Dumnezeu a lucrat prin familia aceasta. Dragii mei, dacă nu ne iubim, cu niciun chip nu vom intra în împărăția cerurilor. Vreau să vă spun că există un chip în Sfânta Scriptură pe care vreau să vi-l arăt, care e în 2 Petru, capitolul 1, cu versetul 11, prin care noi putem numai în chipul acesta să intrăm. În adevăr, în chipul acesta vi se va da din belșug, 100% garantare, în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Numai în chipul acesta. Și îngăduiți-mi să citesc chipul acesta de la versetul 5 până la versetul 11. Este chipul acesta care aș vrea să fie chipul meu și aș vrea să fie chipul dumneavoastră a fiecărui. Amin? Uitați-vă ce spune. De aceea, dați-vă toate silințele ca să uniți cu credința voastră fapta. Dacă ne vom da toate silințele, vreau să vă spun că vom putea uni cu credința fapta, cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați și cu dragostea de frați iubirea de oameni. Căci dacă aveți aceste lucruri din belșug, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori în ceea ce privește de plina cunoștința Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Dar cine nu are aceste lucruri, uitați-vă cum e, nu poate intra, este orb, umblă cu ochii închiși și a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. De aceea, fraților, căutați, uitați-vă la cine vorbește, de aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră, căci dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. Vă garantez, spune Petru, că 100% veți avea intrare în chipul acesta, veți avea intrare sigură în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Vă doresc la toți drum bun spre împărăția lui Dumnezeu mai departe. Să luptăm pe viață și pe moarte, să facem tot ce trebuie făcut, să ajungem acolo. Amin. Vă invit să ne ridicăm, să mulțumim Domnului pentru dimineața aceasta și pentru cuvântul vestit din dimineața aceasta și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Așa cum stăm, mulțumim cu toții Domnului. Doamne, veniți! Vă invit să reocupați locurile, doar am un singur anunț. Cei ce doresc să facă botezul sunt rugați să fie prezenți de seara aici ca să poată să de vorbă cu comitetul pentru timpul care vă începe la catecheză să grăbească timpul și al botezului. Cei care doresc să facă botezul sunt rugați să vină de seara aici. Coarul și cu pacea Domnului, adunarea este liberă până de seara la ora 6:30. Amin.